Cuvânt din cuvânt. Vă salut pe toți cu drag și prețuire în această seară. Mă bucur pentru că ne putem reîntâlni pe această cale a tehnologiei. Și pentru seara aceasta am pregătit o temă delicată, complicată, și anume să discutăm câteva lucruri despre pornografie sau să vă prezint câteva lucruri despre această ispită care se abate asupra noastră, despre această practică, despre această seducție, despre această degradare care apasă asupra oamenilor. Pornografia, când vorbim despre ea, o găsim relatată și în Scriptură și poate unul dintre textele cele mai reprezentative e cel din Ezechiel, capitolul 16, unde Dumnezeu își acuză poporul sau parte din popor de faptul că au creat o felul de chipuri pe care le-au folosit ulterior pentru curvie. Însă, în abordarea acestei teme, aș vrea să pornesc de la o componentă neurofuncțională spre una spirituală. Componenta aceasta neurofuncțională e explicată de specialiști, de medici, așa că ceea ce vă spun nu e neapărat că am luat de la mine, ci din ceea ce spun medicii și specialiștii. Ei spun așa, că în interiorul creierului există ceea ce se numește sistemul sau mecanismul de recompensă. Rolul acestui sistem, acestui mecanism de recompensă, este acela de a susține stabilitatea vieții prin oferirea unor recompense în urma a ceea ce faci din punct de vedere fizic sau intelectual. Adică muncești ceva, scrii ceva, concepi ceva și acest mecanism îți oferă o recompensă prin faptul că îți aduce satisfacție pentru ceea ce ai făcut. Ca urmare, dorești să te întorci din nou și din nou la lucrul acela pe care l-ai făcut. Cum se întâmplă acest lucru și care e recompensa? Păi, mecanismul acesta eliberează în creier două substanțe extrem de utile. Una e dopamina și cealaltă oxitocina. Rolul acestor substanțe eliberate în creier este tocmai acela de a da aceea stare de euforie, de fericire, de bucurie în urma ceea ce ai făcut. De aceea faci ceva și te bucuri și îți vine să te întorci iarăși la lucrul respectiv. Realizezi ceva și ești încântat, experimentezi așa o stare de euforie. Ce bine că am reușit să fac asta și sunt așa de încântat ca urmare acestei realizări. Specialiștii au descoperit însă că drogurile, de exemplu, acționează asupra creierului, activând acest mecanism de recompensă, determinându-l să elibereze oxitocină și dopamină, fără ca omul să facă absolut nimic. Într-un mod extrem de interesant, aceeași influență asupra creierului o are și pornografia. Adică pornografia mișcă acest mecanism de recompensă, determinându-l să elibereze în organism oxitocină și dopamină, fără ca omul să facă absolut nimic. Fără a depune niciun efort fizic, intelectual sau de altă natură. Însă, această cantitate enorm de mare de dopamină nu produce doar plăcere, ci creează conexiuni cerebrale care facilitează repetarea evenimentului care a generat plăcerea. Din această cauză, dacă e vorba de pornografie, individul se întoarce la pornografie. Cu cât mai mult cineva se expune pornografiei, cu atât mai mult mecanismul de recompensă eliberează dopamină și oxitocină, determinând persoana respectivă să se întoarcă la pornografie. Aici apare o problemă, că apare starea de satisfacție fără a face nimic, fără a concepe nimic, din punct de vedere fizic sau intelectual. Cu timpul însă, aceste eliberări imense de dopamină
vor determina și alte schimbări în funcționarea creierului, cerând în mod constant și repetitiv tot mai multă și mai multă dopamină pentru a putea fi experimentată această stare de euforie, de fericire, ceea ce înseamnă tot mai multă și mai multă pornografie, până când se dezvoltă o dependență mentală și fizică de expunerea la pornografie. Însă lucrurile nu se opresc aici, ci ele se amplifică până când această toleranță devine dependență. Individul nu mai simte nicio stare de plăcere în urma vreunui efort fizic sau intelectual, în urma ceea ce a lucrat, ci dintr-o dată starea de fericire apare ca urmare sau apare fără a face nimic, ci doar prin expunerea la pornografie. De aceea, mai ales în cazul bărbaților, dar și a femeilor, atunci când apare o stare de supărare, apare în mintea lor această idee că această stare de supărare poate fi contrabalansată de o stare de fericire care rezultă numai și numai din pornografie. Apoi, datorită internetului, pornografia aduce în același loc, într-un amalgam distrugător, toate aceste substanțe extrem de puternice și diferite alte elemente. De exemplu, urmărești pornografie pe internet și acolo ai parte de șocuri emoționale. Ai parte pentru că vezi alte practici care ies din sfera normalului. Toate astea sunt aduse împreună prin intermediul internetului și acum se întâmplă următorul fenomen. Deoarece pornografia pe internet oferă o varietate de clipuri video, fotografii și tot felul de imagini, consumatorul poate schimba rapid imaginea ori de câte ori simte că îi se duce starea aceea de euforie și de plăcere. Așa se face că de multe ori un consumator de pornografie rămâne în fața internetului, a imaginilor de profil, ore în șir, schimbându-le, trecând rapid de la o secundă la alta la un alt conținut pornografic, poate cu o încărcătură emoțională și mai mare și mai profundă, poate de o intensitate, de o brutalitate mai mare, mai amplificată, pentru că asta se întâmplă în urma expunerii la pornografie. Lucrurile nu se opresc aici, ci din cauza nivelului mare de dopamină eliberat în creier, în timpul vizionării pornografiei, cei care se expun pornografiei nu vor mai simți plăcere pentru activitățile normale ale vieții, pentru activitățile obișnuite, activități care altădată le produceau plăcere sau îi făceau fericiți. Acest lucru provoacă o schimbare în toată sfera asta a percepției emoționale, făcându-i să creadă că singurul mod în care pot simți din nou plăcere pentru ceva e expunerea la pornografie. Din această cauză, pornografia provoacă o dependență extrem de puternică într-un timp extrem de scurt. E mult mai puternică decât drogurile și dependența creată de ea e pe termen lung. Să nu vă imaginați că ajungeți în această sferă de influență a pornografiei din care veți putea ieși când doriți. Dependența de pornografie e complicată și e pe termen lung și lupta sau frământarea de a ieși dintr-o astfel de dependență e extrem de complicată. Din momentul instalării dependenței, consumatorul de pornografie va avea noi probleme de o intensitate și mai ridicată, deoarece această adicție de pornografie distruge cortexul prefrontal, care e situat aici deasupra ochilor, fiind partea aceea a creierului care se ocupă cu luarea deciziilor potrivite și a deciziilor logice, matematice, morale, etice, de bun simț în anumite situații. Cortexul prefrontal are funcții cerebrale superioare, precum, vă spuneam mai devreme, raționamentul logic, invențiile, muzica,
arta, descoperirile științifice, gândirea creativă, inițiativa personală, toate se află situate aici în cortexul prefrontal. Această parte a creierului nostru este responsabilă de comportamentul și răspunsul prompt pe care îl dăm pentru diferite situații, jucând un rol cheie în luarea deciziilor. Însă toate aceste aspecte sunt anihilate, toate aceste atribuții ale cortexului prefrontal sunt anihilate în momentul în care devenim dependenți sau în momentul în care cineva cade în această patimă și ajunge dependent de pornografie. Partea întunecată a componentei neurofuncționale este că cu cât expunerea la pornografie este mai mare, cu atât este mai afectat creierul, iar ieșirea dintr-o astfel de dependență este tot mai complicată și mai grea, având în vedere și natura ei păcătoasă, dar având în vedere și stricăciunile pe care pornografia le provoacă creierului. Dacă vreți să aflați mai multe lucruri legate de această parte neurofuncțională sau de modul în care pornografia ne afectează din punct de vedere medical, aveți internetul la dispoziție, cred că aveți și prieteni medici, specialiști în domeniu, pe care îi puteți contacta și cred că oricine ar fi dispus să vă ofere mai multe informații pe această direcție. Acum, trecând un pic în latura spirituală, aș vrea să vă spun câteva lucruri prin care este evidențiată și caracterizată pornografia. În primul rând, pornografia este un păcat. Țineți minte lucrul acesta, indiferent de justificarea pe care o aveți, indiferent de contextul în care vă aflați, indiferent de situația pe care ați experimentat-o sau de pașii pe care i-ați făcut și din greșeală ați căzut într-o astfel de patimă, pornografia este un păcat. În Ezechiel 16 este prezentată imaginea Ierusalimului, închipuită ca o femeie care și-a pictat zidurile casei cu chipuri de bărbați pentru a avea un obiect al satisfacerii pornirilor carnale. N-am putut să înțeleg lucrul acesta până când, într-una din vizitele pe care le-am făcut într-o țară europeană, am vizitat un muzeu, cred că actualmente e muzeu, dar era un castel construit prin anii 1600 și în acest castel, în camerele din castelul acesta, erau pictate nuduri pe toți pereții și erau statui care reprezentau diferite nuduri. Apoi, citind istoria acestui castel, acestui loc, am citit următoarele cuvinte, că pentru vremea respectivă aceasta a fost un fel de casă de toleranță, să-i spun așa, în care oamenii cu bani ai vremii respective veneau, priveau nudurile acelea pictate pe pereți, nuduri de bărbați și de femei sau acele statui care reprezentau nuduri feminine și nuduri masculine și care le produceau plăcere și acolo experimentau tot felul de plăceri carnale. Casa aceea, castelul acela era construit pentru așa ceva. Și atunci am înțeles imaginea aceasta din Biblie, cum că oamenii tot timpul, sau în istorie tot timpul au căutat să fie creativi din punctul acesta de vedere, de a duce pornografia la un alt nivel cu scopul satisfacției personale. Dar în Scriptură, ideea aceasta de chipuri, fie ele cioplite, fie grafiate, cu mici excepții, stârnește mânia lui Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că de cele mai multe ori acele chipuri cioplite sau grafiate, asociate public cu anumite practici religioase, în realitate, așa cum vă spuneam mai devreme, erau nuduri feminine sau masculine, menite a stârni imaginația și fantezia erotică. Din această cauză, porunca din Exodul 20 de a nu face chip cioplit este mult mai profundă decât imaginea primară a chipurilor cioplite din ortodoxie sau din catolicism. Are implicații mult mai profunde. În Levitic 18 se găsește un text care vorbește în mod special împotriva descoperirii sau expunerii
goliciunii, adică a nudului unei persoane în fața altora. Dincolo de dimensiunea aceasta rațională, ușor perceptibilă în text, Dumnezeu nu permite expunerea goliciunii prin tot felul de chipuri imaginare. Consumatorul de pornografie este așadar un descoperitor de goliciuni, este un făcător de chipuri sau un admirator de chipuri în fața cărora se închină tocmai prin atitudinea de a le căuta din nou și din nou, de a se reîntoarce în fața acelor chipuri. Toată această atitudine de a descoperi goliciunea, de a căuta chipuri goale, intră sub incidența mâniei lui Dumnezeu, este un păcat a cărui plată este moartea. Cu alte cuvinte, pornografia revendică moartea de fiecare dată. Dacă mă uit la predica de pe munte, la imaginea ochiului care ar trebui să fie lumina trupului, dar nu este, prin perspectiva pornografiei, trimiterea la a măsura intensitatea întunericului nu este altceva decât o conștientizare a întunericului veșnic adus în viața ta și în casa ta, de această dată prin vizionarea pornografiei. De aceea e fundamental ca ochiul să rămână lumina trupului. Așadar, oricum ați încercat să înțelegeți sau să justificați pornografia, ea este un păcat. 2. Pornografia creează dependență. Dincolo de o stare de excitare mentală sau fizică, pornografia determină consumatorul să o caute tot mai mult și tot mai des, în variante tot mai extreme sau mai hard, să folosesc un termen la modă, pentru a simți din nou plăcerea. Asta e dependența. Când te întorci la același lucru și îl cauți în forme tot mai extreme și mai hard, mai distrugătoare, asta înseamnă dependență. Există un principiu în Scriptură și anume, căutați și veți găsi, spune Mântuitorul Hristos, iar Dumnezeu a cerut omului să-L caute. Necăutarea lui Dumnezeu înseamnă respingerea Lui, în timp ce găsirea lui Dumnezeu înseamnă viață sau produce viața. Iar când descoperi viața, dorești să rămâi în perimetrul ei, adică în dependență de această viață care e Hristos. Asta e o contrabalansare a dependenței pe care o creează de această dată pornografia. Acum, dacă aș duce lucrurile un pic în direcția familiei, aș spune că ontologic sau prin natura ontologică a așezării funcționale, Dumnezeu, Hristos, bărbatul, femeia, familia ar trebui să fie de la sine un organism care tinde spre Dumnezeu. Doar că această dependență de Dumnezeu, care oferă o stare de fericire veșnică, este înlocuită cu dependența de pornografie, care oferă o stare utopică și temporară de fericire. În această stare de dependență, în această amăgire creată de orice păcat, dar de această dată vorbim despre pornografie, poți înțelege ce înseamnă plăcerile de o clipă ale păcatului. Pentru că în comparație cu veșnicia, plăcerile de o clipă ale păcatului înseamnă că toată fericirea promisă de această dată de pornografie nu valorează 2 bani față de veșnicia care va fi împreună cu Hristos. Dar în comparație cu viața umană, plăcerile de o clipă ale păcatului ar putea însemna faptul că bucuria păcatului ține o clipă, după care ești chemat din nou la păcat. Astfel, nu ai timp de analiză, nu ai timp de evaluare și viața ți se desfășoară ca o înlănțuire de clipe ale păcatului. Asta e dependența, dacă vreți. Pornografia este o astfel de înlănțuire de clipe ale păcatului. Dar eu, ca și creștin, nu am nicio obligație de a trăi aceste clipe ale păcatului. Deoarece omul duhovnicesc, așa cum spune Sfântul Apostol Pavel, trăiește după îndemnurile Duhului. Dumnezeu nu ne-a chemat la o viață construită și modelată
de clipe ale păcatului, ci la o viață din belșug, o viață trăită din belșug, modelată de bogățiile nespuse ale harului său. În al treilea rând, pornografia degradează ființa umană și schimbă gusturile sentimentale, gusturile sexuale. Creierul consumatorului de pornografie se modifică în funcție de ceea ce îi se oferă spre prelucrare, determinând schimbarea opțiunilor și gusturilor sexuale. Din această cauză, cei care se expun pornografiei, în funcție de tipul ei, se vor afla în situația de a găsi mai plăcut și mai atractiv sexul de orice altă natură decât cel normal. De ce îmi permit să vorbesc așa? Pentru că trăim într-o vreme în care și informația legată de acest eros, de erotism, atârnă pe toate gardurile și toți aveți acces la această informație. Dar nu uitați, în pornografie, omul, oricare ar fi el, fie că e vorba de un adolescent, de un tânăr, de un om adult, de un om în vârstă, omul este degradat, în primul rând, pentru că este prezentat așa cum Dumnezeu i-a spus să nu se prezinte, adică gol. Când privești pornografie și privești nuduri, acele nuduri reprezintă o degradare a ființei umane. Dumnezeu nu a intenționat asta în mod public pentru noi. În al doilea rând, omul e degradat atunci când alții își imaginează goliciunea lui. Și în al treilea rând, e degradat sau se degradează atunci când îi este expus goliciunea și este folosită pentru satisfacția carnală a altora. Degradarea parcurge acest traseu descendent în care omul, din coroana creațiunii, devine un fel de obiect sexual sau devine obiectul satisfacerii pornirilor carnale. Degradarea umană este accentuată și prin această trecere dintr-o sferă a normalității relației intime într-una reformatată în mod negativ. Și aici poate că duc un pic discuția spre relația de familie. Dar atunci când se instalează dependența aceasta de pornografie, normalitatea intimă, normalitatea sexuală capătă alte dimensiuni, iar practica normală a contactului intim este înlocuită cu alte practici, cum le numește Biblia, contrafirii și naturii umane. Și aici avem de a face cu o mulțime de anomalii, fie că se numesc oral, anal, bi, poliamoral și altele de felul acesta. De asemenea, imaginea partenerului de viață este degradată în ochii celuilalt partener care e consumator de pornografie, mai ales prin faptul că îi va cere în mod repetat să accepte anumite practici de natură intimă, de natură sexuală, care contravin normalității vieții umane. Când unul din cei doi parteneri cere celuilalt, sub pretextul dragostei, lucruri împotriva firii, acesta e un semn al disprețului, nici de cum al dragostei. De ce vă spun toate aceste lucruri? Pentru că mintea voastră de adolescenți, de tineri, dacă vă expuneți pornografiei, începe a fi modelată în așa fel încât viitoarea sau următoarea sau următorul pas al vieții voastre, care înseamnă relația de familie, va fi negativ remodelat de ceea ce macină acum mintea voastră. Astfel că există riscul de a intra într-o relație de familie având deja o imagine pervertită a ceea ce înseamnă soția sau soțul, în aceeași măsură în care neexpunerea la pornografie sau ferirea de asemenea cadre, de asemenea imagini, presupune păstrarea unei minți curate care poate accepta statutul pe care Dumnezeu l-a rânduit pentru bărbat ca și soț în familie, respectiv pentru femeie ca și soție în familie. În al patrulea rând, pornografia
generează schimbări comportamentale, o multitudine de schimbări comportamentale. Și eu aș vrea să pomenesc doar unul singur, și anume impulsivitatea sau violența, de obicei a bărbaților față de femei. Consumatorii de pornografie devin în timp mai impulsivi, iar pe deasupra simt că nu pot depăși situațiile critice decât printr-o nouă expunere la pornografie. Acest fapt amplifică gradul de impulsivitate tot mai mult, tot mai mult, tot mai mult. Nu există nicio situație în Biblie în care Dumnezeu să ceară violență în familie. Bărbații sunt îndemnați la un comportament plin de înțelepciune față de soțiile lor, iar ele sunt chemate la a avea un duh blând și smerit. Violența și abuzul nu fac altceva decât să strice ceea ce Dumnezeu a făcut frumos. Însă, pornografia amplifică o anumită stare de impulsivitate, de violență, în mod special când e vorba de un cuplu, de o familie. Și să vă dau un exemplu. Ioan Botezătorul, în final, este ucis din cauza unei scene care a avut destulă pornografie, chiar dacă s-a desfășurat live. Fiica Irodiadei s-a dezgolit în fața bețivilor lui Irod, iar răsplata revendicată a fost capul lui Ioan. Ține minte că pornografia îți tulbură mintea, îți tulbură gândurile, îți ia mintea și în final te lasă fără cap, adică fără nicio perspectivă. În al cincilea rând, pornografia distruge dragostea aceea pură, dragostea aceea pe care o știm din Scriptură, în esența ei și în însemnătatea ei, și amplifică starea de critică. Cei care se expun pornografiei sunt tot mai puțin îndrăgostiți de partenerul de viață. Scade dragostea celui care se expune la pornografie față de partenerul lui de viață, acesta devenind tot mai critic față de modul, în mod special, în care arată partenerul de viață. De exemplu, un bărbat care se expune pornografiei în mod constant, experimentează acest sentiment de a-și pierde dragostea față de soția lui și devine tot mai critic cu privire la felul fizic exterior în care arată soția lui. Asta se întâmplă și în cazul tinerilor. Da? Te expui la pornografie de la 12, 13, 14 ani, începi să devii tot mai lipsit de empatie, de dragoste și începi să devii tot mai critic cu privire la felul în care arată, în mod special, fetele din jurul tău. Cu timpul, consumatorii de pornografie, dacă sunt căsătoriți, își pierd interesul pentru partenerul de viață, devenind indiferenți, nepăsători și chiar acizi la adresa nevoilor partenerului. Pornografia e distrugătoare. Dacă mă uit în 1 Corinteni 13, dragostea, așa cum e prezentată în Scriptură, acopere totul, crede totul, nădăjduiește totul și suferă totul. Dragostea pendulează de la a acoperi totul până la a suferi totul. Ei, când e vorba de pornografie, pentru că aceasta afectează dragostea, ea anihilează această mișcare sau acțiune a dragostei de la acoperire la suferință, înlocuind-o cu ceva ce nu mai acopere nimic și nu mai suferă nimic. Și am văzut destule cazuri de oameni care, fiind prinși de pornografie, nu mai puteau suporta nimic. Nu mai puteau suporta nimic în comportamentul partenerului de viață, nu mai puteau acoperi nimic, nemulțumiți tot timpul. Asta face pornografia. Când un bărbat consumă pornografie, își accentuează critica la adresa soției prin tot felul de sintagme menite a pune anumite transformări naturale, transformări corporale, într-o postură negativă. Astfel că el devine nemulțumit de soția lui. Asta e în cazul cuplurilor căsătorite. Dar pornografia afectează și sau degradează imaginea aceasta a dragostei și în cazul adolescenților sau a tinerilor, până acolo încât aceștia refuză de multe ori căsătoria
refuză angrenarea într-o relație pentru că prin acel mecanism de recompensă le este oferită dopamină și oxitocină în cantități enorme, în cantități destule, încât ei să creadă că expunerea la pornografie le aduce o anumită satisfacție. În al șaselea rând, pornografia afectează această relație intimă pe care Dumnezeu a stabilit-o să funcționeze în anumite coordonate. Cu toate că pornografia promite mai mult sex și de calitate mai bună, realitatea arată groaznic. Cu cât mai mult un consumator se afundă în lumea fanteziilor și a imaginațiilor, în viața reală se întâmplă opusul. Adică exact în cealaltă parte. Așa se face că, și acum vorbesc pe limbajul celor căsătoriți, dacă altădată femeile erau cele care refuzau relație intimă, astăzi avem din ce în ce mai mulți bărbați care refuză relația intimă sub pretextul acesta că n-au chef. E adevărat că există o dimensiune fizică a relației intime consumată prin actul propriu-zis, dar există și o dimensiune a relației intime care aduce protecție spirituală. Dumnezeu a creat relația intimă în așa fel încât spune că trebuie să avem parte de ea pentru a fi protejați de atacurile celui rău. Ei, pornografia neglijează dimensiunea fizică a relației intime și o elimină pe cea spirituală. În al șaptelea rând, pornografia este, dacă vreți, o pădure întunecată de minciuni. Este un complex de minciuni. În pornografie totul, absolut totul este minciună. Să nu crezi nimic din pornografie. Totul este minciună. Pornind de la felul în care arată femeile sau bărbații, până la performanțele lor și aura de fericire, totul este minciună. Prin consumul de pornografie, în mintea ta, în viața ta sau în viața unui cuplu, se aduce o lume întreagă de minciuni și de lucruri false. Da? Minciunile astea se cuibăresc în mintea ta, în inima ta, în imaginația ta, în fanteziile tale. Se aduce o lume întreagă de minciuni, de lucruri false. Ei, astea produc izolare, subminează personalitatea individului, subminează familia și tot ce ține de ea și daunele produse cresc rapid, mai repede decât îți imaginezi. Nu există nicio lume de minciuni mai perfid deghizată în înger de lumină decât lumea pornografiei. Aici ți se dă impresia că e cel mai bine, că e cel mai extraordinar, în același timp e hăul cel mai mare. În imaginea noastră, construită pe tot felul de basme și mituri, diavolul apare negru sau roșu cu furcă și cu coarne, fiind o ființă extrem de respingătoare. Însă cu toate că e mai întunecat decât ne putem imagina, el nu s-a prezentat Evei în grădina Eden în acea formă întunecată, ci s-a prezentat într-o imagine strălucitoare, superbă, imagine care a atras-o pe femeie în acel dialog, care în cele din urmă a dus la prăbușirea acelei familii. Astăzi, pornografia este poate cea mai strălucitoare și tentantă prezentare a diavolului. E cea mai perfidă deghizare în care totul e perfect. Pornografia e o înșelare de proporții gigantice, deoarece dacă diavolul, în esența lui, este tatăl minciunii și în el negăsindu-se adevăr, transformarea lui într-un înger de lumină e doar un fel de make-up, de machiaj nereușit. Pornografia e cea mai strălucitoare și tentantă prezentare a diavolului. Țineți cont de asta și feriți-vă de ea. Revenind la ideea aceea de minciună, de complex de minciuni din spatele pornografiei, aș pune întrebarea: câți tineri, câți adolescenți, câți bărbați, câte fete, câte femei s-au rătăcit în acest complex de minciuni, în această pădure de minciuni și nu reușesc să mai găsească drumul acela
a ieșirii din acest labirint. De aceea, atenție, pădurea de minciuni a pornografiei crește mai repede decât îți imaginezi și acaparează mult mai mult decât ai vrea tu să-i dai. Și în ultimul rând, pornografia în final îl dezonorează pe Dumnezeu. Dacă tot ceea ce am spus până acum te afectează pe tine, îi afectează pe cei de lângă tine, dacă îți afectează viața ta pe pământ, trăirile, sentimentele, emoțiile, nu uita că pornografia îl dezonorează pe Dumnezeu. În Ezechiel, capitolul 16, Dumnezeu se simte dezonorat de ceea ce fac oamenii din Ierusalim. Apoi rostește judecata. Da? În urma expunerii la pornografie, Dumnezeu intervine și rostește judecata. Însă, într-un mod total neașteptat, își încheie rostirea în următorul fel. Versetul 62. Voi face legământul meu cu tine și vei ști că eu sunt Domnul, ca să-ți aduci aminte de trecut și să roșești și să nu mai deschizi gura de rușine când îți voi ierta tot ce ai făcut, zice Domnul, arătând că și pentru acest păcat El are soluția pregătită. Cu toate că această groapă a pornografiei e un hău fără fund, cu toate că dezonoarea lui Dumnezeu capătă aspecte cosmice, cu toate că degradarea umană atinge cote de neimaginat, este posibilă reabilitarea. Oricine poate scăpa de pornografie. De aceea a murit Hristos, luând asupra Lui toate păcatele noastre, pentru ca noi, prin pocăință, prin recunoaștere, prin îndreptare, prin ajutorul Duhului Sfânt, să ne putem debarasa, să fim eliberați de toate aceste păcate și să trăim o viață așa cum îi place Lui. De aceea Dumnezeu este Cel care acopere totul, care sufere totul, ca noi să fim din nou beneficiarii dragostei Lui. Așa că dacă cumva în viața ta te zbați în această pădure de minciună, această dependență de pornografie, nu uita că există șansa reabilitării. Știu că diavolul va duce în minte următorul gând. Nu mai poți scăpa de asta, nu mai poți ieși de aici. Dar nu uita, în baza jertfei Domnului Hristos este posibilă iertarea oricărui păcat și ieșirea din acest hău al pornografiei. Tot ce trebuie să faci e să-L cauți pe Dumnezeu, să te rogi, să postești, să iei un om lângă tine care să-ți fie mentor și care să te consilieze, care să te întrebe în fiecare zi despre lupta aceasta ta cu păcatul și să accepti că e o luptă complicată, dar pe care prin puterea Duhului Sfânt o vei putea câștiga. Ține minte că Dumnezeu a făcut totul pentru ca noi să ne putem bucura de mântuirea pe care El ne-a dat-o prin Hristos. Ca urmare, dacă vă zbateți, dacă vă frământați, dacă sunteți prinși de acest păcat, de această dependență de pornografie, nu mai stați acolo. Pocăiți-vă și întoarceți-vă la Dumnezeu și puterea cuvântului Său, puterea Duhului Său cel Sfânt poate aduce eliberarea, după care tânjesc atâția, chiar dacă în mod vizibil nu se vede lucrul acesta. Fie ca Dumnezeu să ne ajute pe toți, da? Să scăpăm de această patimă, de această adicție, să fim oameni curați, oameni care să-L reprezentăm pe El cu cinste și demnitate. Vă doresc tuturor o seară binecuvântată.